Lotul național de seniori al României va participa începând de mâine la Debrecen, în Ungaria, la memorialul Boccea Ișvan, un turneu internațional de box foarte puternic. Lotul României a ajuns în această dimineață la Zalău, iar înaintea plecării spre Ungaria a vizitat secția de box de la CSM Zalău. Avem o deplasare, un turneu la Debrecen, este primul turneu pe anul acesta, unde noi am schimbat aproape toată echipa. Aveam două piese mai grele, așa să spun, mai de valoare, fiind juratonii Bogdan și Mihai Nistor. Dar pe lângă ei încercăm să aducem tineri și să îi ducem la turnee internaționale, să capete experiență în primul rând și să vedem ce avem astăzi pentru lotul național, pentru viitor, pentru Jocurile Olimpice. Unul dintre arbitrii de la memorialul din Debrecen va fi chiar directorul clubului zălăuan, Silviu Mureșan, care a participat și la edițiile anterioare, fiind plăcut impresionat de numărul mare de boxeri, dar mai ales de valoarea acestora. Din experiența anilor trecute, eu am arbitrat la turneul de la Debrecen. Atunci a fost un turneu care pe mine chiar m-a impresionat. Au fost participanți toți cei care au emis pretenții la Jocurile Olimpice. Toți campioni olimpici cât au fost atunci în Ungaria la turneu. Au fost Cuba, au fost ruși, au fost azeri, au fost tot ce înseamnă elita boxului mondial la ora aceea. Lotul României, pregătit de Marian Simion, care participă la memorialul de la Debrecen, este format din sportivii Amir Enver, Adrian Dragomir, Florin Bujor, Mirel Jitaru, Marian Pița, Marian Vișan și Alexandru Bibiricea.